Doamnelor și domnilor, bună seara! Sunt Margareta Răducanu și vă invit să urmăriți emisiunea Important. Ca de obicei, în fiecare zi de miercuri, chem aici în studio oameni care vorbesc un pic altfel decât la alte posturi de televiziune. Deci și astăzi am invitat pe cineva care are o altfel de viziune, care are propria opinie față de tot ceea ce se întâmplă astăzi în Republica Moldova. Și vreau să îi spunem numele acestui invitat. Este vorba de Sergiu Coropceanu, secretar general PSD, directorul unei instituții medicale private. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Bine v-am găsit. Mulțumesc că v-ați făcut timp și ați, noi păstrăm aici tot rigorile de igienă și distanța este la fel în studio, nu avem cameraman, de aceea mi-am permis să vă invit astăzi în studio. Mulți întreabă cum, care sunt condițiile la dumneavoastră în studio, vedeți că la noi se permite să facem emisiuni. De la început aș vrea, vom vorbi despre... Desigur, despre acest coronavirus COVID-19, despre situația din țară, despre medici, despre starea de lucruri din domeniul sistemului de medicină. Dar de la început, pentru că pe la amiază, când mă pregăteam de emisiune, a apărut o dispoziție la care un pic așa am deraiat sau m-a pus pe gânduri și am avut o discuție cu dumneavoastră. Ce părere aveți vis-a-vis de dispoziția emisă de Consiliul Audiovizualului și acele... mici recomandări pe care le dă domnul Vicol, pentru că așa am înțeles de la colegi că este din propria inițiativă făcută această știți, adică noi nu încălcăm această dispoziție astăzi. Nu încălcăm pentru că noi o să avem opinii proprii, nu o să dăm cifre sau număr de paturi sau număr de pacienți și alte cifre care ar putea să le dea cei de la Comisia Stării Excepționale sau de la Ministerul Sănătății. Dar eu tind să cred că această notă informativă sau decizii care au venit de la audiovizual, într-un fel, este un șir de acțiuni care vine să aducă un pic de frică în societate, să-i pun așa pe toți drepți în unghieri, să știe fiecare așa o porțiune de teren unde are dreptul să se miște, iar mai departe trebuie să-și ceară permisiune, ca ulterior să vină să ne spună că nu înțelegeți, nu ne-ați înțeles corect, de fapt noi am avut în vedere altceva, și un pic să relaxeze situația. Pentru că ziceam din șirul de acțiuni, pentru că vă aduceți aminte și decizia de ieri, de ieșire a mașinilor blindate cu mitraliere, ca sara să fie scoase aceste arme, astăzi în general să nu vedem prin oraș. Da? Deci sunt niște lucruri care mie nu mi se par corecte, dimpotrivă, cred că sunt niște lucruri negândite, sunt niște lucruri sau niște decizii pripite fără a fi analizate niște lucruri în complex și se înscriu în rândurile greșelilor mari care au fost făcute în ultima lună de către actuala guvernare. Așa, despre aceasta ați vorbit și în postările pe rețelele de socializare. Vom vorbi în decursul emisiunii pe rând. Mă bucură, știți un lucru, pentru că la fel când ascultam astăzi ieșirile prim-ministrului după toate ședințele comisiei, dumnealui a menționat că nu intenționează să limiteze libertatea presiei sau accesul la informații. Mă bucură că domnul Chico a spus acest lucru. Înseamnă că emisiunile le organizăm și în continuare în aceeași manieră, pentru că noi la rândul nostru ca jurnaliști nu avem ideea sau scopul de a aduce panică sau de a greșit să informăm. Cel puțin la noi la TVC21, dragii noștri telespectatori. Dar așa este. Dar de fapt mai este aici un lucru destul de important din punctul meu de vedere. Ceea ce scapă din vedere primului ministru sau anturajului care îl, nu știu, consiliază pe el. Deci este nevoie de critică. Este nevoie de alte abordări în societate, este nevoie de alte viziuni la posturile de televiziune, este nevoie chiar cu critici duri și cu scoaterea informațiilor poate cele mai grave, pentru că doar așa dânsul va cunoaște starea reală a lucrurilor care este astăzi în țară, pentru că o să discutăm în continuare despre sistemul de sănătate. Sistemul de sănătate nu sunt doar 2-3 spitale care astăzi luptă cu acest virus. Da. Sistemul de sănătate este începând cu punctul medical din fiecare sat și terminând cu marele spitale sau spitalele de nivel republican, unde eu sunt încrezut că dumnealui nu cunoaște situația reală din fiecare spital. Respectiv, unele lucruri
Nu că sunt ascunse, dar sunt trecute cu vederea, pentru că nu s-au făcut, nu au fost pregătirile necesare, pentru că unele spitale, și nu doar spitale, dar și celelalte instituții ale statului, nu au fost pregătite pentru a face față unei situații de criză. Și asta spuneam că este nevoie de, de această critică din partea presii ca cel puțin să-i trezească pe ei, să le arăte peisajul real care este în societate și atunci experții, cei care au un potențial, să poată să se, eu știu, unească, să elaboreze acele strategii necesare. Totodată vreau să zic că am văzut unele reacții din partea unor consilieri, atât ai primului ministru cât și de la unele ministere. Și iată această abordare că noi suntem cei mai deștepți și noi știm ce vrem și noi știm ce să facem și știm cum să facem, nu este adevărată pentru că, și nu este corectă. Pentru că noi am văzut, iată, acest orgoliu sau acest eu care, care încearcă să promoveze, că uite, noi vom face, noi vom face și rămânem de fapt că noi vom face și o să vedeți și chiar astăzi luările de cuvânt, chiar inclusiv ultima participare a domnului președinte la postul public de televiziune. Că noi vom face. Oamenii, bun, stați un pic, dar când noi vom face? Vom face peste o lună, vom face peste două, atunci când deja nu va trebui de făcut? Ori asta trebuia să o facem ieri. Mult înainte. Da, exact. Aici în studio și am menționat asta de câteva ori deja, s-a discutat la finele lunii februarie despre faptul că atunci deja trebuiau luate niște măsuri mai drastice privind venirea masivă a concetățenilor noștri de peste hotare și ceea ce s-a întâmplat, că ei s-au împrăștiat prin toată Moldova și nu erau corect monitorizați, ne dă acum rezultatele peste, iată, zilele. Din punctul meu de vedere, guvernarea a făcut trei greșeli foarte mari. Care sunt acestea? Deci, prima greșeală, pentru că nu a avut capacitatea să administreze situația la nivel de hotar. Deci, acum câteva săptămâni în urmă, în Moldova, n-a fost niciun caz. După care au venit în Moldova cazurile de import, iar după aceea s-a pornit efectul bulgărului de zăpadă. Da. Pentru că oamenii au dat întrași în țară. Deci nu au fost monitorizați, oamenii nu au fost, într-un fel, luați la... Informați, corect, pentru că mulți au zis că nu au primit informația. Corect, dar din momentul în care tu știi că în țară totul este bine, băi, în momentul în care știi că în țară este totul bine, vin, continuă să vină bine cu naționalii noștri. Dar ce se întâmplă peste hotare? Atunci, asta era important. Atunci trebuie să știi că dacă în țară este bine și pericolul este că vor fi cazurile de import, trebuie să știi cum administrezi chestia respectivă. Și probabil ați văzut viziunea mea. Pentru că la acea perioadă era foarte simplu ca să pui efectivul medical al Armatei Naționale, a Ministerului de Interne, să-l pui la hotar ca oricare persoană care intră pe teritoriul Republicii Moldova să fie testată, ulterior, în momentul în care se vede că el are o anumită simptomatică sau chiar este purtător de acest virus, merge în spital, ceilalți merg într-un centru de carantină. Este mult mai simplu și mult mai ieftin ca să păstrezi un centru de carantină. Și din punct de vedere a pazei și medicație și administrare și hrană, decât să faci acest haos în toată țara. Astăzi nu poți controla o țară întreagă. Desi. Pentru că astăzi nu cunoști acești deja sute de mii de cetățeni care au intrat în Republica Moldova, da, pentru unde că se află. 28.000 erau, după aceea câte 13.000 corect pe zi. Acum este mult mai complicat. Ok, o să vorbim acum și de câteva idei ce se poate de făcut mai departe. A doilea greșeală destul de mare. Deci, Republica Moldova este o țară separată, cu caracteristicile sale, cu potențialul care este aici. Da? Deci nu este, nu cu obligatoriu, dar nu este necesar de a-l prelua niște practici 100% ceea ce se fac în afara țării. Pentru că Republica Moldova asta sunt... un cartier al Moscovei sau al Londrei. Dați-mi voie este... să vă întreb, și mă scuzați că vă întreb, aveau ei posibilitatea să iei decizii așa unilaterale ca stat, ca guvern, sau trebuia să aștepte indicațiile și recomandările OMS-ului? Deci,
Ei puteau să facă iată ce, ținând cont că țara noastră era într-o situație ideală, cu binele celălalt, că nu era niciun om. Parlamentul Republicii Moldova este Parlamentul Republicii Moldova. Guvernul este Guvernul Republicii Moldova. Deci nu este guvernul, parlamentul sau alte structuri ale altui stat sau altor organizații internaționale. Da, sunt niște norme. Deci ei puteau care... să sune la OMS și să spună, dați-ne voie să facem noi chestiunile și mecanismul nostru de păstrare a sănătății. Dar nu este nevoie să suni și să ceri acceptul sau să dreptul, pentru că ăsta este dreptul suveran al statului respectiv. Pentru că din momentul în care suni pe cineva și ceri dreptul, asta de fapt demonstrează dependența față de cel la care tu suni. Nu contează pe cine suni. O structură internațională sau un frate mai mare sau o soră mai mare. Nu contează. Deci, de ce n-au făcut-o? N-au făcut-o din câteva lucruri și aici o să trecem la următoarea greșeală pe care vreau să o identific. Lipsa posibilității de a lua decizii de sine stătătoare. Deci dacă o să trageți așa o privire asupra ministrilor, asupra directorilor, nu vreau acum pe nimeni să ofensez, dar din păcate structura care este astăzi nu permite unei persoane să gestioneze de unul singur domeniul pe care el îl are. Uh-huh. Da, deci noi avem, iată, s-a creat comisia acum de stări excepționale. Exact. Partea de medicină asta este viriga roșie. Dar pe lângă viriga asta roșie, pe lângă linia roșie a medicinii, noi avem transmiterea acestei crize pe celelalte domenii. Corect. Pe domeniul economic, educație. Pe domeniul educație, pe domeniul agricultură. Ați văzut dumneavoastră sau oricare altcineva? Să vedem ministrul agriculturii cu planul de acțiune pe domeniul agricol. Nu. Să vedem ministrul educației pe domeniul educației. În afară că s-au pornit acum la niște cursuri online. Nu. Pentru că, iată, s-a făcut comisia respectivă, sunt două persoane care au dreptul de a vocifera niște idei și niște decizii și gata. Cel mai important, că noi până la ziua de astăzi nu avem niciun plan de acțiuni a acestei comisii. Deci, noi vorbeam acum cu dumneavoastră de greșelile care au fost făcute la etapa inițială. Da. Care acum costă. Deci, care acum evident, ne costă. Dar deja au trecut două săptămâni de zile și noi și astăzi nu știm ce va fi mâine și ce va fi poimâine. Pentru că și greșeala cea mai mare a domnului prim-ministru chiar în Parlament care a spus-o, când a fost întrebat, avem un plan de acțiune, are guvernul un plan de acțiune, ce va face pe domeniul 1, 2, 3, 4, dânsul a spus, vom reacționa în dependență de ce la fiecare. Păi asta înseamnă o proastă gestiune situației de criză. Deși eu îl stimez pe domnul prim-ministru și îl consider unul din bunii specialiști din această țară. De ce așa s-a întâmplat? Nu știu. Sau nu au avut libertate în decizii, precum nu au și ceilalți. Am zis că nu văd libertatea și tăria vână acelei persoane care se apuce de un domeniu, să-și asume responsabilitatea pe acest domeniu, are planul de acțiune, se duce să-l implementeze și gata, mai departe vine doar să raporteze. Pentru că, uitați-vă, noi, printr-o sută de oameni, am blocat o țară întreagă. Și asta eu vă asigur că o să ne coste de mii de ori mai mult decât ceea ce avem noi acum. Noi acum nici nu ne închipuim care vor fi prețurile sau pierderile și costurile acestui stat acasă. Pentru ce este mai bine? Este mai bine să blochezi în casă 3 milioane de oameni sau să monitorizezi 100 de oameni. Bun, cel mai banal exemplu. Avem poliție, am scos armată. Mai trimiteți câte doi ofițeri din armată să aibă grijă de cei 100 care sunt acasă, să nu plece pe străzi și să transmită virusul la altcineva și gata. Lăsați toată țara să lucreze, să meargă la lucru, să primească salarii, să producem mai departe, să avem produse alimentare pe rafturile magazinelor, agricultorii să poată să lucreze. Deci acasă trebuie să stea cei care au virusul ăsta între ei, da? Uh-huh. Deci cei care sunt bolnavi sau cei care sunt în carantină pentru că cei bolnavi sunt la spital. Deci nu trebuia să blocăm noi 3 milioane și jumătate de oameni în casă, să blocăm activitatea absolută a toată țara, dar neavând mecanismul de monitorizare a celor care sunt acasă la autoizolare, deci noi doar am sperat pe responsabilitatea fiecăruia și am văzut de fapt că responsabilitatea socială. Responsabilitatea nu prea există, da? Și atunci iată s-a pornit efectul ăsta bulgurului de zăpadă și astăzi chiar este foarte complicat ca să înțelegem care este situația de fapt. Uh-huh. Pentru că noi știm acum de
149 de persoane. Da, la ziua de azi avem 149 de persoane dar infectate. Dar credeți-mă pe mine că dacă am fi făcut... 24 de cazuri noi. Apropo, aici la cazurile astea noi, cum vă pare? De ce ele se anunță așa zilnic 16-18 cazuri? Testările sunt, cu cât mai multe testări se fac, cu atât mai multe cazuri se depistează. Evident că în momentul în care faci 100 de teste, evident că nu ai de unde să ai 120 de cazuri. Mă rog, așa, în dependență de un procent anumit. Asta înseamnă că dacă facem mai multe teste, vom avea și mai multe cazuri. La sigur, pentru că, vă zic, din momentul în care nu se monitorizează persoanele care sunt la carantină acasă, atâta timp este o situație destul de complicată. Mai mult decât atât, o altă chestiune destul de importantă, sunt niște lucruri care... autoritățile puteau să le facă destul de simplu. Iată, chiar oamenii au intrat în țară, chiar ultima perioadă, când deja au fost impuși să facă niște declarații la vamă. Deci, cei de la vamă știu numele, prenumele persoanei, localitatea în care pleacă, da? De ce aceste date, automat, nu au fost trimise primarilor din localitățile respective? Ca până când persoana ajunge la el în sat peste jumătate de oră sau o oră, primarul deja trebuie să aibă informația pe masă, este polițistul de sector, este medicul, deci a mers acasă, l-a întâlnit, i-a lămurit ce are de făcut, l-a pus să semneze pe propria răspundere pentru anumite lucruri care urmează să le facă în următoarele zile și două săptămâni de zile persoana este sub monitorizare. Ok, nu am putut scrie un centru național de carantină, în cazul ăsta, deci coborâm aceste responsabilități la nivel de primărie și deja este primarul responsabil de gestionarea situației. Doar că primarul trebuie să cunoască informația respectivă. Din momentul în care primarul seara nu-l vede pe persoana asta acasă, deja au contactat poliția, poliția este în căutare să vadă unde este persoana care e la masă, de exemplu, trecut vama. Și nu a ajuns acasă. Și el atunci... va organiza petreceri și va merge în tot satul sau va minți că nu are niciun simptom. Evident. Da. Ce părere aveți vis-a-vis de declararea celor 60 de zile de situație de criză? Deci, e mult, e puțin? De ce am făcut mai mult decât în statele vecine și care vor fi consecințele economice? Din punct de vedere a numărului de zile, în linii generale, nu este cea mai mare problemă. Pentru că poți să declari stare excepțională pentru o perioadă de, nu știu, 20 de zile sau 30 de zile, după care situația să fie de așa natură ca să te impună să prelungești termenul. Și, din potrivă, este 60 de zile. Eu nu văd problema în numărul ăsta de zile. Eu văd problema în... Dar a general, în situația cum s-a declarat această stare, da? Cât de pregătit era guvernul și toate celelalte structuri care sunt responsabile de domeniu și ce s-a făcut în perioada asta. Și eu nu vreau să fiu pesimist, dar cred că cu asemenea abordări și deciziile care sunt luate în aceste zile, eu cred că noi încă să nu ajungem ca să fie încă prelungită starea asta de excepțional. Mai mult de 60 de zile? Înțelegeți, ceea ce se întâmplă sau deciziile care sunt luate acum, sunt niște decizii de a stinge un pic focul. Deci nu de a-l stinge complet și nu de a crește roadă pe terenul respectiv. Da? Deci, da, comisia a luat decizie să mai dea niște bani, să cumpără niște măști și niște mănuși. Da, ok. Da, decizia Ministerului Finanțelor va aloca 36 de milioane pentru toate cele necesare spitalelor. Păi corect, dar în esență asta nu rezolvă întrebarea. Faptul că, uitați-vă la unele întreprinderi acolo, să vină niște, deși este transferarea datei de plata impozitului pe venit cu o lună de zile, iar impozitul pe venit pentru anul 2020 pentru 3 luni de zile. Deci sunt niște perioade de astea care o să vină un pic în ajutor. Ok, dar asta iarăși zic în esență. Deci sunt doar niște decizii pe moment. Dar mai departe, ce va face țara peste 2 luni de zile? Ce va face țara peste 3 luni de zile? Nimeni nu cunoaște. Pentru că din momentul în care luna asta oamenii o să-și cheltuie economiile pe care le au. Dar luna deja viitoare. Unii au început dar luna să viitoare, că nu mai au economii. Luna viitoare, pe ce o să trăiască? Bun, banca o să transfere achitarea creditului cu 2 sau 3 luni de zile. Doar că peste 3 luni de zile, banca își va vrea banii pentru toate 3 luni. Dar dacă omul nu a lucrat sau dacă agentul economic nu are de unde să-i achite lui salariu, de unde banii ăștia o să fie? Deci asta eu zic că eu credeam, cel puțin încă sper, sincer vă zic, eu încă sper ca Ministerul Sănătății să-și caută de treaba lui. Da? Iar celelalte ministerii
în regim de urgență trebuie să vină doar cu, nu doar cu niște soluții de moment pentru agenții economici și chiar pentru persoanele fizice, dar trebuie să vină cu un concept general și multiaspectual de dezvoltare a sistemului, a economiei Republicii. Ce trebuie să facă banca, ce trebuie să facă Banca Națională, ce trebuie să facă celelalte instituții, ce trebuie să facă fiecare întreprindere în parte. Pentru că este simplu să zici, și a fost una dintre declarații a unui mare demnitar, că noi de bugetari vom avea grijă, dar businessul își asume responsabilitatea. Da, nu... aici în studio erau niște oameni din businessul mic și mijlociu care spuneau că e tragedie. Pentru ei este o tragedie acum. Din punct de vedere a responsabilității unui antreprenor, evident că el va căuta posibil toate posibilitățile ca cel puțin măcar prima lună sau a doua lună, chiar dacă va fi el în minus, da, să-și susțină angajații. Dar credeți-mă că aici tot este o anumită limită și nu cred că agenții economici vor depăși limita în care deja vor intra 100% în faliment. Din cauza asta, deci ei trebuie să cunoască, nu, v-am zis, nu doar un mic ajutor. Ei trebuie să cunoască și mecanismele de ieșire din această criză. Deja prevăzute cu 5 pași înainte. Desigur. Vreo 10, nu 5. Noi, ce e așa de complicat ca să înțelegem ce comenzi de stat noi putem să avem în următoarea perioadă? Nu este complicat, pentru că noi cunoaștem, iată, elementar să vă zic, copiii o să întoarcă mai devreme sau mai târziu să vor întoarce la școală. Uh-huh. Noi știm că copiii de la grădiniță trebuie să mănânce, cei de la școală trebuie să mănânce, spitalele trebuie să mănânce. Adică noi putem să preconizăm anumite volumuri de mărfuri care este nevoie pentru sfera alimentară, ca exemplu. Uh-huh. Același lucru pentru sfera textilelor, același lucru pentru drumuri, construcții, etc. Deci, respectiv, deja specialiștii trebuie să stea, să facă niște calcule pentru a plasa comenzi de stat agenților economici autohtoni, ca respectiv atunci când s-a terminat starea situație de excepțională, să zic, uitați-vă, oamenii buni, noi acum venim un pas de ajutor către voi, deci iată, plasăm comenzile, poftim, sunt permise la concurs doar companiile autohtone, uh-huh, care ar putea deja să încaseze niște bani datorită comenzilor de stat, să-și relanseze un pic activitatea și atunci măcar ceva, dar agentul economic înțelege deja cum o să meargă mai departe. În caz contrar, va fi destul de complicat. Dumneavoastră sunteți manager la o instituție medicală privată. Ce ați făcut în situația dată și cum ați gestionat dumneavoastră în interior? Deci, mie mi s-a părut un pic straniu, uh-huh, câteva situații care le-am observat odată cu declararea stării de urgență. Îndată în spitale, în unele spitale, uh-huh, da, îndată au apărut dezinfectanți, îndată au apărut măști, îndată au apărut mănuși. Oameni buni, dar spuneți-mă un lucru, dar ce, instituția medicală până atunci nu trebuia să aibă lucrurile astea? Ceva? Da, ci asta era amuzant, dacă simt. Până atunci instituția medicală nu dezinfecta birourile? Până atunci nu lucrau lampele bactericide? Deci, de asta am zis că pentru mine mi-era straniu, pentru că lucrurile care astăzi ies în prim plan, deci lucrurile care astăzi ies în prim plan, ele trebuiau, nu că trebuiau, dar trebuie să existe în permanență. Doar că în situații de criză trebuia să fie un accent mai deosebit, poate pentru anumite lucruri și nimijlocit pentru bolnavii care deci sunt purtători ai virusului respectiv. Instituțiile care primesc acești bolnavi. Evident, exact. Pentru că... Pentru știți, nu doar toți, da, sunt numai instituții anumite acum. Desigur, dar nu trebuie să omitim și alte lucruri, pentru că astăzi în Moldova nu avem bolnavi doar de... Vroiam încet să ajung la asta, da, dumneavoastră. Stați un pic, dar noi am uitat de celelalte sute de mii de persoane care au alte maladii? Noi ne-am sincronizat într-o zi cu această postare și eu am făcut o postare și am întrebat, dar de ce nu ne s-aduc și informații ca să nu panicăm lumea? Câți oameni decedează sau este complicat de exemplu, de gripă? Câți oameni decedează de cancer? Câți oameni decedează de alte boli? Și dumneavoastră ați făcut aceeași postare. Aici, e bine că se spune doar despre aceste decese? Deci asta și a fost o altă greșeală a autorităților pentru a duce panica asta în societate. Da, este un virus. Uh-huh. Da, este un virus un pic mai complicat decât celelalte viruse. Necunoscut, să zicem. Da. Respectiv, trebuie de promovat comportamentul oamenilor față de acest virus. Ați auzit dumneavoastră
niște emisiuni specializate, așa coordonate sau la inițiativa Comisiei Situații Excepționale, la care să iasă medicii, să-i explice pacienților ce trebuie să faceți asta, asta, asta. Doar cum. La spoturile deci, sociale. Asta e. Care, da. Deci, ideea care e, pentru că oamenii aveau nevoie de informații. Ce este cu virusul ăsta? La timp potrivit. Cum cât trebuie, e mai târziu venea, cu atât e... Cum mai... trebuie să se comporte. Deci, anumită culturalizare medicală, hai să zic așa. Iar paralel, trebuia să ținem cont și de celelalte maladii. Pentru că cu celelalte maladii tot lucrează cadrele medicale. Exact. Nu este mai puțin periculos să tratezi, de exemplu, bolnavii de tuberculoză. Exact. La fel acolo trebuie... la fel trebuie să fie măsuri de protecție. A medicilor. Desigur. Sau, nu știu, hepatite sau alt tipuri de maladii. De asta eu spuneam că, da, trebuie un accent deosebit pe virusul respectiv, dar trebuie să ținem cont și de ceilalți, și de ceilalți bolnavi. În afară de asta, noi doar avem chiar informația oficială că sunt foarte multe sunete false la 112. Da, pentru că lumea deja abuzează și nu sună. Da, dar am să vă zic acum și de ce am dat exemplul respectiv. Pentru că din momentul în care cel care a intrat în țară la vamă, nu contează, a îndeplinit ancheta sau nu, și a plecat acasă, la câteva sute de kilometri de Chișinău. În momentul în care simte o problemă, el va merge sau la medicul de familie, sau va suna la 112, sau va merge la spitalul raional. Da? Deci, respectiv, până ajunge la instituția care o să-l primească, instituția care tratează COVID-ul, da? Deci, el mai trece la câteva instituții medicale. Instituțiile cele medicale au fost pregătite sau sunt pregătite din punct de vedere a protecției, din punct de vedere a cunoștințelor, din punct de vedere a altor lucruri. Nu. Deci, iată, dar în afară de asta am zis și celelalte maladii. De asta eu încercam să privesc lucrurile în ansamblu. Și un lucru important care vreau să-l zic acum, și consider că a fost o greșeală niște expuneri a doamnei ministru. Nu, în situații de criză, într-o situație excepțională, nu trebuie să facem diferență între al nostru și al vostru. Între corect și greșit sau bun și mai bun, mai rău. Deci sistemul de sănătate astăzi în Moldova este cel pe care noi îl avem. Iar pentru a depăși o criză, domeniul de sănătate trebuie privit ca un sistem integru, atât cel public, cât și cel privat. Pentru că avem... Dar la noi, ultimul timp, s-a dezvoltat destul de bine cel corect. Privat. Corect. Păi, de asta și zic, pentru că sistemul public și cel privat funcționează nu doar în municipiul Chișinău, dar sunt și la nivel de raioane, sunt chiar și la nivel de sate. Și atunci, dacă cei care gestionează situația de criză ar fi avut capacitatea să integreze atât privatul cât și publicul pe aceeași linie, da, poate cu mai mare implicare a sectorului public, pentru că, mă rog, aici sunt și banii publici și chestii, dar sectorul privat trebuia să meargă paralel, pas cu pas, ca în caz din necesitate, îndată să poată să reacționeze ca ajutor a sistemului public și nu să ne permitem ca, din potrivă, de fapt, să-i distanțăm, nu știu, aducându-le chiar anumite învinovățiri, cu uite, testele la laboratorul privat au fost greșite. Da, despre declarația domnului ministru că deci, testele la laboratoarele private nu sunt veridice și nu vor fi. Eu am nu zis-o le vei permite să facă. Eu am zis-o că... Cu toate că inițial ei făceau destul de multe teste. Ei le fac și acum. Ei le fac și acum și în cunoștință de cauză... Adică pe de ascuns? Poți, nu, dar de ce pe ascuns? Nu pe ascuns, pentru că sunt multe persoane care au mers să facă la laboratorul de stat, dar acolo sunt anumite reguli, pentru că poți merge acolo doar în anumite condiții, că îndreptarea vine de acolo sau vine de acolo, dar dacă, mă rog, tu îți dorești să te duci de sine stătător să vezi, ești portător de virus sau nu, acolo nu o să-ți facă. Și atunci oamenii apelează și la laboratoarele private. Dar cât deci, sunt ele de veridici, de adevărate? Laboratorul nu contează, e public sau privat, deci toate absolut, au, pentru a-și desfășura activitatea, sunt obligate să fie acreditate. La fel ca și instituțiile medicale. Da? Deci, autoritatea care acreditează instituția medicală, deci ea este una pe țară. Și ea acreditează și instituțiile publice și cele private. Nu există diferență, pentru că dacă sunt neajunsuri,
Nu contează la care, atunci instituția nu poate fi acreditată. Din momentul în care o instituție medicală privată a fost acreditată, deci ea corespunde tuturor normelor care permit desfășurarea activității în domeniul dat pe teritoriul Republicii Moldova. Același lucru, un laborator privat, din momentul în care o primit autorizație de funcționare, nu mai are nicio treabă. Deci nu putem să spunem că testele lor sunt greșite sau rezultatele nu sunt adevărate. Știți, mai este o situație, pentru că în unele cazuri situația doar poate să se modifice de la oră la oră. Pentru că de dimineață poate ai avut o simptomatică, după o oră, două, deja simptomatica este modificată. Pentru că dimineață puteai să nu ai febră, până în seară să ai febră. Același lucru, un cetățean al Republicii Moldova la momentul intrării pe teritoriul Republicii Moldova, la vamă, a fost verificat, nu a avut febră, nu a avut simptomatică, nu a avut nimic. Într-o zi sau două, deja aflându-se acasă, deci deja virusul poate să-i dea de știri. Pentru că, mă rog, noi vorbim despre cele 14 zile de perioada în care el își face. Acum, ca să zicem că, uitați-vă aici, testele au arătat într-un fel și acolo au arătat altfel, nu cred că e cea mai corect comparație. Dacă... Dar nu avem așa rezultate în care să spunem că acolo nu au arătat. Deci, atunci când doamna ministru a făcut o referință la cele două cazuri, că acolo au arătat un rezultat și dincolo arătat alt rezultat. Asta ar însemna că ce? Că omul avea o altă stare și nu este vorba despre teste false. Eu cred așa, da. Așa. Ieșim acum la o mică pauză de publicitate și revenim la discuție. Doamnelor și domnilor, am revenit aici în studio la discuția noastră și vă reamintesc că în studio discut cu Sergiu Coropceanu, secretar general PSD, directorul instituției medicale private. Domnul Coropceanu, vreau să vă întreb, că m-a rugat o prietenă, că are foarte multe înscrieri la medici în perioada strict următoare, o săptămână, două, trei. Cum considerați, ce trebuie să întreprindă acum populația în situația în când tot s-a închis, s-a neglijat chiar și adresările la medici de altă natură? Nu e neapărat să te duci cu febră, dar poate ai o altă problemă, de exemplu, la sistemul digestiv sau la, poate ai nevoie de operații, de exemplu, cum știu pe cineva care a fost programat pe 17 martie. În așa situație, cum ar fi trebuit sistemul medical acum să... Sau gata, 60 de zile, oamenii trebuie să păstreze sănătatea și să nu se adreseze de rog la mine. Din punctul meu de vedere, nu este corect, pentru că nu poți să obligi oamenii să stea acasă, îndeosebi pe cei care au o problemă de sănătate. Pentru că o mică problemă de sănătate care este astăzi, ca exemplu, și dacă nu este gestionată corect, atunci peste o săptămână sau două, această mică problemă poate deveni o problemă foarte mare. Și dacă, de exemplu, unul are o tumoare mică, peste o săptămână tumoarea aceea deja nu-și mai are loc în organismul omului. Deci nu putem să vorbim acum că, uite, stați acasă, nu mergeți la medici. Da, eu înțeleg anumite chestiuni, poate de profilaxie sau de, nu știu, niște chestii simple de reabilitare sau, mă rog, și de fapt aceste acțiuni și-au fost introduse în activitățile care au fost stopate. În rest, activitatea medicală, ea trebuie să rămână și trebuie să fie, pentru că să nu ajungem în situația în care încercăm să facem față unui virus, dar paralel, dacă nu o să atragem atenție, atunci am putea să avem probleme pe celelalte dimensiuni. În afară de asta, sunt un șir de maladii care sunt imprevizibile. Nu poți să prognozezi dacă o persoană va avea un atac de cor sau nu. Sau va avea un insult, mai simplu vorbind. Da? Deci sunt niște lucruri, un atac cerebral-vascular sau ceva. Pentru că acum, mă rog, oamenii sunt în tensiune, oamenii sunt în panică, oamenii retrăiesc și atunci nu poți să zici, stai acasă, nu te adresa la medic. Da, deja este o altă latură că ține de fiecare instituție medicală în parte cum își organizează activitatea astfel încât personalul medical să poată să facă față, să nu fie aglomerații, să nu fie rânduri, să fie doar în bază de programare, deci pacientul a intrat, este deservit, a plecat, deci fără ca să aștepte și alte lucruri de genul ăsta. Deci, dar spuneam și anterior, pentru că măsurile de protecție, deci ele în instituțiile medicale trebuiau să fie și trebuie să fie în continuare, în permanență. Deci asta nu ar trebui să fie o frică pentru oameni de a merge la medic. Și dacă vorbim de măsurile de protecție, în ultimele zile s-au
alertat mai mulți medici, un grup de medici care au apelat chiar și la ombudsmanul poporului și avocatul poporului și au cerut ca să fie auziți că în cazul în care nu vor fi dotați cu măști, cu tot ce este necesar, ei vor da demisia sau vor ieși în grevă. Ce părere aveți dacă este binevenită această stare de lucruri acum în această perioadă și dacă acești medici poate din potrivă acum bătând alarma au rezolvat o problemă majoră care ar fi apărut mai târziu? Pentru că avem deja medici infectați, pentru că avem deja situații când, cum ziceați și dumneavoastră, instituțiile medicale nu sunt lucruri care trebuiau să fie mult timp înainte. Deci nu este o noutate că, de exemplu, unii medici s-au infectat cu acest virus, pentru că și anterior foarte mulți medici erau infectați de alți virus. Deci să nu credeți că până acum a fost foarte bine. Uh-huh. Poate nu a apărut în presă foarte multe lucruri, nu au fost tirajate foarte multe situații de genul ăsta, dar, dar asta a fost și mai înainte. Faptul că nu s-au luat măsurile necesare ca medicii să fie în siguranță și protejați, asta este o altă întrebare. Iar protejarea medicului nu trebuie să fie doar prin prisma, nu știu, măștii și mănușilor sau costumul de protecție. Atunci când vorbim de protejarea, protecția unui medic, trebuie să privim lucrurile pe ansamblu. Pentru că medicul face parte din acea categorie de specialități unde activează cu un risc destul de major. Pentru că nu este o diferență dintre, nu știu, polițist sau cel care face serviciu profesional în armată sau pompierul sau cel de la situații excepționale. Pentru că aceleași riscuri poate un pic altfel ele par ca, nu știu, ca imagine, dar în linii generale sunt niște riscuri destul de mari. Noi, din păcate, eu aici nu aduc învinuiri medicilor. Chiar vreau să zic că ei au fost foarte bravo că în permanență s-au mulțumit cu ceea ce le s-au dat. Uh-huh. În deosebi, cei care sunt acum de vârstă medie și mai în vârstă, pentru că cei care sunt până la 30 de ani, din păcate, foarte mulți au plecat din țară plecat și au găsit țară. În altă parte. Da, desigur, poate unii care au mai contract, pentru că sunt niște medici extraordinari. Au mai rămas poate cei care au mai avut un pic obligațiunea asta față de guvern de a lucra 3 ani de zile după finisarea rezidențiatului. Dar și iarăși, de ce au plecat? Pentru că au plecat nu doar de salariu. Salariul este o parte sau o componentă de bază în viziunea de a-ți dezvolta sau de a-ți aranja viața. Dar mai este și partea... au apărut instituțiile private și ei și-au mai rezolvat un pic unii din situația financiară. Margareta, da, dar știți, pe lângă faptul că este instituție privată, instituție publică, omul caută confortul în exercitarea profesiei. Uh-huh. Pentru că dacă el este medic, el vrea să vină să exerceze profesia de medic. El nu vrea, deplin, 100%, evident, pentru că dacă a dat, da, a spus că eu voi fi medic, atât. Păi da? Asta, dar în momentul în care el vine, el nu are instrumentarul necesar, el nu are strictul necesar, el trebuie să stai acolo într-un birou de 3 metri pătrați, 6 oameni ca să-și schimbi haina sau să bei o cană de ceai. Deci sunt niște lucruri, multe probleme sunt în sistemul respectiv, știți? Și atunci, de asta eu am zis că bravo lor, pentru că foarte mulți din ei au continuat să lucreze și la instituțiile publice, poate și la instituțiile private, pentru a-și rezolva niște probleme financiare acasă, în familie, și nu au plecat din țară. Dar iată că problemele care iese la iveală în sistem, ei, din păcate, nu le-au vociferat în voce tare și tare. Mi-au spus-o mai înainte. Și aici... au avut ocazie, apropo. Au avut ocazie. Știți, în momentul în care el dimineața vine la serviciu și paturile pline de pacienți și acolo trebuie să faci intervenții chirurgicale, acolo stările s-au agravat, chestii. Lui atunci, știți, el nu este ca la, nu știu, la aeroport să zică gata, noi nu zburăm, sau ca la gară să zică gata, noi nu pornim microbusele, noi stăm aici. Deci acolo sunt vieți omenești. El nu poate să facă lucrurile respective. El, dacă a plecat la muncă, el deja își duce și exercită munca. Problema este de altceva. Cei care sunt obligați să le reprezintă interesele prin lege, chiar și aici putem să vorbim de sindicatele în sănătate, cei care de fapt trebuiau să bată alarma, da, și nu doar... Dar acum chiar mi-e interesant, unde sunt sindicatele? Păi asta e pentru că și problema nu știu, lipsii instrumentariului și problemele de igienizare și
condițiile de muncă și salariul și multe alte probleme trebuiau să fie ridicate de către sindicate, pus în discuție și să rezolvă întrebările. În afară de asta, dumneavoastră, cunoașteți destul de bine că în permanență guvernul are doi parteneri de bază, sindicatele și patronatele. Am auzit noi în ultima jumătate de an, dar hai să nu zic ultima jumătate, chiar, nu știu, în această lună am auzit noi de careva intenții sau cel puțin încercări de comunicare acestor trei părți. Nu. Unii sunt patronatele care ar trebui să apere interesele angajatorilor, adică întreprinderilor, și sindicatele care trebuie să apere interesele angajaților. Parcă au luat apa în gură. Da. Deci asta e problema și atunci... Și mai vorbim despre faptul că, dacă ați menționat că majoritatea sunt după 40, după 50, după 60, vorbim de o categorie de risc de personal medical care acum sunt supuși... Este și lucrul ăsta, dar știți, în momentul în care noi ne dorim să creștem generații noi de persoane, generații noi de medici, credeți-mă că generațiile de medici care vin acum sunt niște medici foarte bine școliți, pentru că au făcut școlarizări atât în țară cât și în afara țării. Cunosc cele mai noi tehnologii și poate, iată aici, iarăși e o chestie destul de importantă, că datorită medicinii private din Moldova, aici unde s-au adus cele mai noi tehnologii în diagnosticare, în tratament, specialiștii noștri le cunosc destul de bine și pot să lucreze, pot să le exploateze. Dar ziceam, în cele din urmă, a trecut ziua de muncă și omul când se duce acasă, vrea să fie sigur care de unde să-și achită întreținerea, de unde să-și asigure familia, dar în momentul în care el stă cu 5-7 mii de lei, mă iertați. Da, acum a fost ieri, pare mi s-a făcut această declarație, că li se va supleni cu 100% salariul tuturor medicilor care sunt incluși acum în aceste procese. Nu, bun, și iată, două luni de zile o să primească oamenii cei 10 mii de lei salariul, după care o să le dă câte o diplomă și o să vină înapoi la 5 mii. Asta este o abordare. Nu, cred că deja este un pas care merge spre schimbarea în sistem. Eu nu cred că este... În sistemul medical. În afară de asta, deci declarația a fost că o să primească două salarii cei care tratează coronavirusul. Dar ceilalți ce nu merită? Dar ceilalți ce o să fac? Asta, iarăși zic, este problema, pentru că sau noi trebuie să vedem care este veriga tuturor medicilor care gestionează procesul respectiv. Unu, doi, dar vreau să vă zic și alte cazuri, pentru că pe lângă aceste instituții pe care noi le cunoaștem, care administrează sau, nu știu, au primit pacienții... Incluși în lista de combatere a virusului, da, că sunt deci câteva. Dar sunt și alte spitale, și eu știu cel puțin unul, care au primit pacienți cu simptomatică de coronavirus, dar care au și o altă maladie de bază, cum ar fi o maladie cardiacă sau o maladie neurologică, și au fost primite în secții. Nu știu, eu știu că cel puțin a fost luat materialul pentru a face testele. Poate dacă o să fie într-o zi, două rezultatele finale, atunci o să iau o altă decizie de persoanele respective. În orice caz, la momentul în care noi discutăm cu dumneavoastră, eu știu 100% despre aceste cazuri. Wow, și atunci, este un risc pentru acel ospital. Păi corect, și atunci de asta și zic, pentru că, dar poate să fie și alt parte, pentru că omul vine și lui spune o diagnoză de un alt tip de virus, o altă gripă, da? Și el stă ca să-și ducă tratamentul mai departe și ulterior, peste o zi, două, îi depistează virusul respectiv. Adică nu este atât de simplu ca noi să, nu știu, ca lumea să creadă că, iată, doar aici este coronavirus, în partea cealaltă nu este. Doar, iată, Da, la ziua de azi deja deci nu putem să spunem așa respectivă. Ceva. Aveți dreptate. Eu am un respect deosebit față de toți medicii și asta am făcut-o și 2 ani în urmă când s-a apărut, dacă țineți minte, valul acela de nemulțumiri față de medici, de această profesie și când a fost denigrat cuvântul de medic, noțiunea de profesie de medic și eu sunt primul jurnalist care am făcut emisiuni și am zis că, din potrivă, trebuie să curățim din sistemul medicii care nu au dreptul de a face medicină și medicii cei care au depus jurământul cu bună credință trebuie să spună pe bune că acest medic nu ne reprezintă și în perioada când a apărut acum situația aceasta de a susține medicii, valul acesta de bine, este o chestie extraordinară și recunosc că acum nu vreau să trezesc nemulțumiri față de toți medicii care lucrează 24 din 24 caz, pregătindu-mă de emisiune am sunat la mai mulți medici manageri din instituții și au zis că nu și-au văzut familia o lună întreagă când lucrează
dorm la serviciu. Asta e adevărat. Dar totuși știu că aveți aici o părere diferită de toți ceilalți. Era necesar ca să facem alte mișcări sau alte acțiuni în afară de faptul că să le aplaudăm la ora 18 seara și în afară de faptul că să le ducem mâncare gratuită. Și acum un manager mi-a spus că ei singuri au găsit soluții de a duce medicii acasă cu transportul propriu, la care după aceea a intervenit Ministerul Apărării cu propunerea de a face acest lucru și de a transporta medicii acasă. Până acum făcuseră un grup de voluntari taximetriști care duceau medicii. Iată aici, iarăși am dat greș, i-am subapreciat și le-am făcut un deranj prin aceste aplauze. Eu în permanență am fost destul de dur și am criticat destul de dur anumite abordări de perioade foarte scurte. Uh-huh. Pentru că eu am să vă aduc aminte de alte discuții din societate care au fost până, nu știu, 3 luni în urmă, uh-huh, sau 4 luni în urmă, unde în discuții private cei mai mari corupționeri în Moldova erau medicii și profesorii, ca acum să zică hai să le batem de palme. Oameni buni, dacă le batem de palme, haideți să le batem de palme. Dacă ne închinăm în fața lor, atunci trebuie să ne închinăm în fiecare zi. Să le spunem mulțumesc în fiecare zi, pentru că în fiecare zi sunt vieți salvate. Asta nu înseamnă că până săptămâna trecută nu s-au salvat nicio viață și până săptămâna trecută trebuia să le spunem că ei sunt corupționeri, iar săptămâna asta trebuie să le spunem că sunt îngeri și să le batem din palme. Nu este o abordare corectă. Ori noi ne pierdem, nu știu, partea asta de omenie din noi, sau dacă încercăm să fim corecți, haideți să fim corecți pe totdeauna. Deci, da, medicii au meritat, merită și la sigur vor merita și pe viitor aplauzele noastre și închinăciunile noastre. Doar că chestia asta trebuie să o facem într-un alt mod. Trebuie să o facem un mod așa mai spiritual un pic, prin comportamentul cu ei, prin discuțiile cu ei, prin respectul pe care trebuie să-l avem față de medici zi de zi și nu printr-un, hai să zic așa, respect doar de imagine ca să ne prindă un post de televiziune sau un ziar sau nu știu ce, unu și doi. Toate aceste aprecieri care vin din partea societății, ele trebuie să fie un adaus la acea apreciere care trebuie să vină din partea autorităților. Uh-huh. Eu am zis-o așa într-un mod mai ironic, că uite, medicii noștri au mâncat pizza, parcă ar fi fost în UE sau în Statele, uh-huh, Unite, deci sunt echipați, da, aplaudați de parcă ar fi piscina de la Bolșoi Teatru din Moscova, sau purtați cu taxiul în combinezoane de parcă ar pleca în cosmos și multe alte lucruri. Da, am zis-o așa într-un mod mai cu o doză de glumă, pentru că mi s-a părut o chestie, știți cum, mai înjositoare într-un fel, pentru că, da, oamenii, este salutabil intenția celor care au venit în ajutor, dar asta, de fapt, trebuia să fie o palmă dată peste față guvernării. Pentru că guvernarea din prima zi trebuia să ia niște decizii. Dacă știau că este lipsă de personal medical, trebuia îndată să fie asigurat personalul medical cu transport, casă, birou, casă. Exact, pentru că iau acasă familie și le era frică, evident, să nu-și mă lipsească, deci, copiii, soțul, soție. Și asta nu este atât de complicat, doamna Margareta. Nu este complicat, pentru că toată informația este. Datele sunt, știi cât personal medical activează în fiecare instituție de învățământ, care și unde trăiește, care este situația, de cât personal este nevoie pentru fiecare schimb. În afară de asta, noi facem niște prognoze pe viitor, că dacă astăzi avem 20 de persoane infectate și mâine vom avea, nu știu, 60, uh-huh, respectiv, noi știm cum trebuie să crească numărul de persoane care se vor implica în gestionarea proceselor. Deci, e tare simplu de calculat, doar că trebuie să stea niște oameni, să facă niște calcule, să facă niște prognoze, să înțeleagă cum corect trebuie să gestioneze situația și mai departe nu sunt probleme. Deci, iarăși, eu consider că panica asta, vă zic, este o panică artificială și este o panică transmisă de oameni care nu sunt capabili să gestioneze situația de criză. Pentru că dacă ar fi fost o echipă unde fiecare membru a echipei era pregătit și psihologic și cu capacitățile necesare de a-și asuma responsabilitatea pe domeniul său, iar șeful de echipă ar fi fost sigur de această echipă, atunci, la sigur, noi situația asta nu am fi avut-o. Și lucrurile ar fi fost mers extraordinar de bine, oamenii ar fi lucrat, cei care sunt bolnavi erau monitorizați și noi puteam să mergem destul de bine mai departe. Eu ziceam, Moldova este o țară foarte mică. Ca să gestionez
2 milioane de oameni care au rămas. Asta este foarte simplu, pentru că situația din Moldova asta e ca cum ar fi un prefect de Londra sau de o altă capitală europeană, nu o țară întreagă. Este una când gestionezi italienii, de exemplu, cu 70 de milioane, 60 ceva de milioane de oameni, dintre care mai mult de jumătate sunt cu vârstă de 65-70 de ani. Și îți dai seama că cum îi spune, riscul de infectare este mult mai mare și este altceva când tu ai 2 milioane de oameni pe care foarte simplu poți să-i gestionezi. Cu atât mai mult, în țară nu aveai niciun caz, tot trebuia să te aștepți doar la importul de virus, gata. Și dacă tot ziceți că așa de bine și de ușor este și toți știu, ținând cont de faptul că era și întocmită și lista acestor instituții implicate în combaterea virusului și eu acum am auzit de bea de la domnul prim-ministru cu următoarele instituții care vor fi implicate în această combatere a virusului COVID-19 vor fi instruiți și după aceea vor fi dotați cu echipament din timp. Dar cei care au fost deja în această listă și primul, Spitalul Republican și Spitalul Toma Ciorbă de boli infecțioase, ei n-au avut această instruire și n-au avut acest echipament suplimentar adus din timp, înaintea apariției acestor situații. Și totodată vreau să mai zic că mă bucur că acum apar niște oameni medici de profesie care încep să spună: eu nu vreau să mă duc acasă, eu vreau să-mi dați un hotel, stimate prim-ministru, să nu infectez copilul acasă sau să nu... Eu vreau ca să am mai multe etape de protecție cu acești oameni care sunt deja acolo bolnavi. Iată, aceasta vreau să se înțeleagă, că medicii până la urmă, chiar dacă sunt puși acum în situație să nu vorbească, eu nu cred că ei peste o perioadă de timp cât vor tăcea nu vor ajunge la situații mult mai grave. Deci da, nu a existat un spital specializat în tratarea virusului respectiv, evident. Da, am pornit-o cu Spitalul de boli infecțioase Toma Ciorbă. Cât uși de cât era o bază parcă pregătită. Doar că dacă vă aduceți aminte, primele vizite la acel spital, nouă cine s-a spus, totul este ok, avem de toate, oamenii tot știu ce trebuie să facă, nu vă deranjați și așa mai departe. Ca ulterior să treacă o zi sau două și să înceapă deja valul ăsta de, nu cât de frică, dar de dezechilibru în activitățile sale. Pentru că de pregătit trebuia din timp totul absolut să se pregătească. Chiar și în situația în care vorbim noi acum, neștiind ce va fi în următoarele zile, noi nu trebuie să așteptăm că să mai fie încă 100 de oameni infectați ca să ne gândim ce vom face cu ei. Și iată, atunci va trebui să determinăm încă necesarul pentru acest pacient, care spital va fi, haideți să mergem să instruim. Nu, lucrurile astea trebuie de făcut de pe acum. Și ceea ce spuneam eu... Și trebuie dislocate și în raioane aceste spitale, lista aceasta, ca să nu fie toți acumulați în Chișinău? Eu cred că noi mai avem șansa, cel puțin eu așa cred că noi mai avem șansa să îndreptăm lucrurile nu prin a ramifica tratarea acestor pacienți de a mai merge încă la 5-6 spitale. Totuși noi nu avem un număr mare sau atât de mare de persoane care stau în carantină și persoane care sunt infectate. Uh-huh. Eu cred că noi încă putem să preluăm controlul per fiecare persoană care are simptomatic acestui virus. 1.000 de persoane, 2.000 de persoane, nu contează. 1.000 sau 2.000 de persoane este mult mai simplu să-i monitorizezi decât 3 milioane. Deci ați văzut, chiar și țările vecine au mers pe ideea de a face niște spitale mobile, în corturi chiar, deci în afară, pentru a izola persoanele astea. Dar eu când vorbeam că lucrul ăsta trebuia de făcut încă câteva săptămâni până la declararea stării de urgență, când spuneam că se putea foarte bine de făcut un centru de carantină într-o altă parte. Deci noi avem întreprinderi de stat care au o bază de odihnă destul de mare, care puteau fi folosite foarte ușor, pentru că acolo 200-300 de oameni încăpeau liber și atunci se putea de făcut, este pază, este totul asigurat și atunci noi știam că pe teritoriul Republicii Moldova nu se află niciun purtător de acest virus. Toți cei care au venit cu o anumită simptomatică, toți cei care au intrat în țară din celelalte țări de risc, trebuia să meargă în acest centru de carantină. Uh-huh. Okay. Și avea să minimalizăm cu mult 100%. Răspândirea virusului. Bun, nu s-a făcut lucrul ăsta. Dar astăzi, iarăși, eu zic, dat fiind faptul că numărul nu este atât de mare, este posibilitatea încă de a face în regim de urgență un registru a tuturor persoanelor care au simptomatic acestui virus, care stau în izolare și atunci, împreună cu administrația publică locală, cu poliția, cu armata, să monitorizăm, iată, aceste persoane. Uh-huh.
Înțelegeți? Am să dau un exemplu simplu pentru ca telespectatorii să înțeleagă. În momentul în care un copil sau un matur face varicelă, uh-huh, și eu îl pun în, alături de, într-un colectiv de alt 50 de persoane care nu au făcut varicelă în viață, care este riscul ceilalți 50 o să ia virusul ăsta? Foarte rapid, corect? Pentru că se transmite foarte ușor. Ce este mai simplu? Eu să-l aduc aici, după care să întreb de la unul la altul, voi ați preluat varicelă sau nu? Sau să-l iau pis cu varicelă, îl izolez de ceilalți, ăștia își caută de viața lor, lucrează, n-are nicio treabă și pis îl tratează. Asta trebuia de făcut. Eu cred că încă lucrul ăsta se poate de făcut. Se poate de reparat încă se poate de reparat și atunci va fi cu mult mai simplu ca să mergem în etapa a doua, a treia. Pentru că doar așa vom putea să ieșim din statul acasă, uh-huh, și încetul mai cu încetul repede să ne pornim la lucru. Nu uitați încă un lucru. Deci, da, coronavirusul este un virus un pic mai dezvoltat, hai să zic așa, un pic mai periculos în comparație cu ceilalți virus. Numai că trebuie să ținem cont că la prima etapă sau la faza inițială, cu oricare tip de virus, luptă imunitatea corpului. Corect. Din momentul în care oamenii au stat închiși în casă, la sigur imunitatea deja nu mai este cea cu care au intrat în casă. Nu, pentru că condițiile meteo afară s-au schimbat, temperatura s-a schimbat și multe alte lucruri. Atunci eu... La oameni scade bugetul, banii din buzunar și nu să aibă să se hrănească tot ce îi trebuie. Dar mie mi-e frică că într-o lună de zile când vor ieși 1 milion de oameni din casă, da, să nu avem alte focare cu alte boli, inclusiv respiratorii, nu de coronavirus, dar de altele. Și atunci putem să avem situații destul de complicate și pe alte dimensiuni. Deci noi trebuie să avem acum și un plan câtuși de cât de ieșire din casa oamenilor. Dar ieșirea asta, cu cât mai repede noi o să avem capacitatea... Eu nu cred că s-a gândit încă cineva la noi despre planul de ieșire din... Dar astea sunt niște lucruri, deci niște analize complexe care trebuie de gândit. De asta eu ziceam de multe ori, este nevoie de o abordare complexă. Noi nu avem mecanisme clare pentru agenții economici, noi nu avem mecanisme clare de gestionare a situației dacă se mulțesc până la 500, adică avem acum, da, se spune că este planul 1, planul 2, planul 3, planul 4. Vedeți, dacă lucrurile ar fi lucrat bine în țară și în linii generale discuția noastră demonstrează chestia asta, că dacă noi am fi avut niște abordări constructive, clare, complexe. Pe fiecare domeniu, poate noi acum am fi discutat un subiect îngust. Altceva. Dar din cauza că nu s-a făcut nimic pe toate dimensiunile, noi uneori suntem impuși ca să discutăm și prin domeniu, și pe al doilea domeniu, și pe al treilea domeniu. Exact. Asta ce este. Părere aveți, domnul Coropceanu, despre faptul că în plină pandemie guvernul decide să demită un șef de spital care este inclus în această listă și este pe prima linie? Este binevenit din punct de vedere și a psihologicului celor din cadrul instituției și a stării de lucruri. Ce prezintă acest om? Pentru că eu, în calitatea mea de jurnalist, am avut de-a face cu acest șef de Spitalul Republican, Anatol Cibotaru, și știu că a fost un profesionist la locul său, că a realizat multe lucruri frumoase pentru acest spital și că nu știu dacă era momentul să fie acum demis. Eu am o viziune un pic... hai să zic așa, tot respectul, domnul mai diferită, deși personal nu-l cunosc nici pe domnul Cibotaru, nici pe domnul Lâncuță. Tind să cred că ambii sunt specialiști buni, dar eu nu prea înțeleg această mutare. Uh-huh. De ce? Pentru că primul ministru, în declarația sa, a zis că pentru eficientizarea managementului spitalului, deși consilierul său spune un pic altceva și a adus învinuiri domnului Cibotaru, precum că nu a informat la timp comisia despre, nu știu, posibilele cazuri de infecție și că a făcut niște teste la un laborator privat și așa mai departe. Deci, într-o situație de excepție, situație excepțională cum este la noi, un șef nu poate fi schimbat atât de simplu. Pentru că chiar să presupunem că domnul Cibotaru, să presupunem, a dat o bară pe anumite chestiuni. Păi mai bine ca dumnealui, sau nu că mai bine, dar tot atât de bine cunoaște lucrurile în spital, doar adjunctul său.
Nu poate o persoană care lucrează la un alt spital să cunoască într-atât de bine cum merg lucrurile acolo, într-o stare excepțională în țară. Deci noi avem nevoie să monitorizăm și să gestionăm situația din spital. Da? Deci o persoană care vine, o persoană nouă, care habar nu are, care deși cunoaște pe ansamblu lucrurile din sănătate, dar el nu știe ce se întâmplă acolo, acum, real, în secțiile din Spitalul Republican. Deci, în momentul în care domnul Ciobotaru a fost dimis, înseamnă că trebuia să fie înlocuit în calitate de un director interimar cu adjunctul său de acolo. Dacă s-a dorit o schimbare din cauza că el ceva a greșit. Dacă vorbim despre o eficientizare a managementului, atunci eu accept o altă abordare. Eu accept o altă modalitate, o altă abordare trebuia să fie. Ori, primul ministru, ca președintele Comisiei Naționale a Stării Excepționale, trebuia să pună pe masă un plan de acțiune. După o testare a persoanei X și văzând capacitățile lui că el este pregătit să implementeze planul de acțiune, atunci spunea, poftim planul de acțiune, te duci să ajuți managementul de acolo. Așa se eficientizează managementul. Dar în momentul în care un plan de acțiune ce avem de făcut la Spitalul Clinic Republican nu avem, deci de ce a fost eliberat din funcție domnul Ciobotaru? Nu cunoaștem. Adică se aude o părere, altă părere, să iasă... Asta mă face să cred că doar s-au folosit de situația asta pentru a-și mai schimba un om la o funcție. Iarăși am zis scuzele de rigoare către domnul Cuță. Nu-l cunosc, tind să cred că este un profesionist. Dar asta am văzut-o pentru că paralel cu asta s-au mai schimbat câțiva secretari de stat. Iată, au mai apărut astăzi discuții în spațiu public despre viitoarea șefă a Casei Naționale de Asigurări Sociale. Deci, târgurile care au fost făcute între cele două partide care formează astăzi guvernarea, deci, iată, în plină pandemie, fotolile se împart, funcțiile se împart, totul este bine. Ziceam, deci, și eu cred că asta așteaptă nu doar Spitalul Clinic Republican, pentru că inclusiv personalul, iată, eu chiar nu-mi închipui cum lucrează acum și ce să gândesc cei care sunt angajați în acest spital. Și cu aceleași gânduri poate să stea și lucrătorii din celelalte spitale. Pentru că în oricare timp ar putea să vină comisia să zică pe directorul ăsta îl dăm afară și punem alt director. Bine, îl puneți. Dar de ce îl pune? Sau care este menirea lui? Pentru ce el vine acolo? Sau el, sau nu știu, au fost un grup de experți care au elaborat o strategie de, nu știu, de activitate în cadrul spitalului pentru lupta cu coronavirusul. Și el vine și spune, uite, vine persoana respectivă la funcția de manager, șef a instituției pentru a implementa măsurile respective, pentru că doar el cunoaște ce trebuie cel de făcut. Cel mai bine știe, da. Și atunci eu înțeleg pentru ce chestiunile astea se fac. Dar atunci când pur și simplu pe unul l-am dat afară, l-am pus pe altul. Vreau să vă zic că am o colegă, tot jurnalistă, care a activat în serviciul de presă în Spitalul Republican și situația nu este chiar bună printre rândurile medicilor, pentru că ei sunt descurajați acum în această stare de lucru și nu știu dacă va trece asta repede, starea lor. Deci, poate și mai multe instituții, nu doar Spitalul Clinic Republican, dar la sigur foarte multe instituții din țară merită ca să mai fie schimbat un pic managementul, dar am zis, trebuie să înțelegem pentru ce noi schimbăm managementul. Dar de ce nu se schimbă, că fac așa o comparație, de ce nu se schimbă managementul la întreprinderile de stat care sunt falimentare și generează pierderi, dar continuă să ridice salarii de 10.000 de lei? Iată, de ce acolo nu se fac aceste schimbări? De ce nu se fac schimbări în alte instituții de stat unde chiar merită să fie schimbările respective. Deci nu mi se pare o chestie corectă. Sau, pur și simplu, dacă nu știu, analizăm prin prisma că s-a dorit ca, nu știu, să mai aduc o informație nouă în public, iată, guvernul și comisia încearcă să repară lucrurile, să le îmbunătățească și să fie foarte bine, nu cred că a fost cea mai bună soluție. Cum vedeți decizia primăriei municipiului Chișinău de a stopa activitatea transportului public și ar fi fost acesta un focar de răspândire a coronavirusului, din acest motiv fiind suspendat și pus pe ore sau în genere suspendat? Deci, în momentul în care în transport nu contează, sunt 10 persoane sau 50 de persoane și toate sunt sănătoase, nu este nicio problemă.
Deci eu totuși tind să cred că stoparea transportului, dar hai să zic așa, modificarea orarului și ieșirea unor curse doar de dimineață și seara, mai mult ține de partea economică. Nu atât de partea de oameni. Ține de partea economică, pentru că vă dați seama în momentul în care în transport sunt foarte puțini oameni, sunt foarte puțini încasări și atunci când sunt foarte puțini încasări, practic întreprinderea lucrează în minus. Și eu cred că mai mult a fost o abordare economică. Deși pentru aceste câteva zile am înțeles că în general nu va fi perceput taxă, dar nu va fi perceput taxă pentru că în cazul ăsta și așa mergea în transport, erau 6-8 persoane, nu mai mult. Deci, și asta iarăși ziceam, este o consecință a celor a faptului că nu s-a coordonat cu cei care sunt bolnavi și care trebuie să stai acasă în stare de carantină. Uh-huh. Pentru că în momentul în care noi nu suntem siguri, cine merg pe stradă? Pe stradă merg oameni, doar oameni sănătoși sau și oameni care sunt purtători ai acestor virus. Uh-huh. Și atunci, iată, frica asta și panica de ce vine, că noi nu știm persoana care este alături de noi, cealaltă persoană, ce-i cu ea. Noi nu știm. Și societatea acum merge sau trăiește într-o frică enormă, nefiind sigur că persoana care este alături este infectată sau nu. Asta e problema. Organizarea charterelor și a transportului aerian pentru persoanele care au rămas blocate în țările în afara Moldovei, le vedeți pozitive sau la fel este un risc, nu sunt monitorizați cum n-au fost și nici până acum monitorizați acești oameni care vin? Deci aceste charteri au două dimensiuni. Prima dimensiune, deci aducerea oamenilor în Republica Moldova până la hotar și mai departe acțiunile oamenilor de la hotar sau din momentul în care au intrat pe teritoriul Republicii Moldova. Deci faptul că ei vin în țară nu este cea mai mare problemă. Nu că nu este cea mai... Sunt cetățenii Republicii Moldova și indiferent cine nu ar fi la guvernare, trebuie să aibă grijă, pentru că în locul lor am fi putut să ne nimerim noi. Nu doar că mergi la lucruri psihotare, puteam să fim la o conferință sau la un seminar să ne prindă situația acolo și trebuia să așteptăm și noi cumva să ajungem acasă. Problema e cum gestionăm situația mai departe, pentru că din momentul în care ei s-au întors din zonele de risc și mai departe, autoritățile nu pot monitoriza 100% situația cu aceste persoane, iată aici este problema. Dar nu ar fi fost bine așa cum s-a întâmplat și în alte state, ca ei fiind aduși aici să-i țină 14 zile undeva într-o locație și după aceea să le dea voie să plece? Păi, dar asta noi am vorbit parcursul întregii emisiuni, același centru de carantină unde ei au venit, au fost plasați. Păi, dar nu se face și nici cu ei. Bine cum s-a făcut cu ăștia care au venit până acum, cu persoanele care au venit, dar acum nici atât nu se face. Asta este greșeala de bază a celor care gestionează acum situația. Ce lecții trebuie să învățăm, iată, după această perioadă și ce lucruri trebuie să, prin plan, să scoatem în evidență și să ne apucăm de treabă după situația asta? Deci, în primul rând, nu trebuie să ne dăm influențați de panică. Doi, toate chestiunile ce ține de igienizare și ducerea unui mod sănătos de viață, el trebuie să fie în permanență. Și până la virus, și în timpul virusului, și după ce va mai fi virus. Sunt niște lucruri stricte și știți cum... Nu trebuie să așteptăm un virus ca să știm că trebuie să ne spălăm mai des pe mâini sau pe față sau să avem alte lucruri. Da, deci sunt niște lucruri... Eu făceam și până acum așa. Sunt niște lucruri care nu sunt ieșite din comun, pe care le-am făcut, le facem și trebuie să le facem mai departe. Evident, trebuie să ne protejăm de persoanele infectate și totodată ceea ce ar trebui să facem ar trebui să promovăm mai mult responsabilitatea socială. Responsabilitatea și grija personală de sănătatea proprie. Uh-huh. Și asta ar trebui să le spune și la ceilalți. Deci, noi nu avem cultura sănătății. Nu. Asta e pentru că statul acasă este bine pentru cineva, dar nu pentru toți și nu pentru țară. Statul acasă trebuie să fie pentru cei care sunt infectați, statul acasă trebuie să fie pentru cei care trebuie să treacă cursul de lecuire, statul acasă trebuie să fie pentru persoanele predispuse foarte, nu știu, rapid la preluarea acestui virus și așa mai departe. Deci, ca măsură de protecție. În rest, nu ar trebui să ne dăm bătuți acestei panici. Sistemul medical, de ce trebuie să se apuce de poimâine? Păi, sistemul medical, eu cred că sistemul medical privat va
merge înainte și va activa și se va dezvolta așa cum a făcut până acum și vor fi pregătiți pentru că cel puțin toate discuțiile care eu le-am avut cu directorii și proprietarii celorlalte centre private, deci din punct de vedere al administrării, nu au întâlnit probleme pentru că au fost pregătiți, pentru că toate lucrurile de care am discutat noi astăzi s-au făcut și se fac în aceste centre. Problema mai mare este cu centrele publice, cu spitalele și centrele medicale de stat, iar aici, fără o abordare complexă, nu vom face nimic. Atâta timp cât noi nu vom integra și nu vom găsi soluții per ansamblu, începând cu aprecierea medicului și crearea confortului de lucru și strictul necesar, nu o să facem nimic. Noi o să ajungem și eu știu iarăși, zic, situația în unele spitale raionale, unde avem tehnică performantă, deci poate tehnică performantă mai bună decât unele spitale din Chișinău, dar nu are cine să lucreze acolo. Și din potrivă, în alte spitale avem medici foarte buni la care nu au la ce lucra. Deci trebuie să fie o abordare totuși complexă și multidimensională și, da, și cel mai important, pe un termen scurt, eu mediu și lung. Cel mai important, eu o să rămân pe poziția mea pe care am avut-o dintotdeauna. Oricare stat, oricare națiune, dacă își dorește să se dezvolte, dacă își dorește să aibă un viitor, principalele investiții trebuie să fie în sănătate și în educație. Pentru că doar un stat, doar o națiune care este educată, care gândește bine, care se dezvoltă și este sănătoasă, poate să facă și toate celelalte lucruri. Pentru că în caz contrar, atunci riscăm ca să pierdem totul. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați venit astăzi în emisiune și vreau să cred că tot ceea ce am vorbit eu va fi auzit și toate lucrurile pe care poate am întârziat în a le face, le vom face cu o rapiditate mare și ca să scăpăm populația Republicii Moldova de îmbolnăviri masive de acest coronavirus COVID-19 și vom învăța lecția atunci când într-o situație de criză îți înveți lecția, ești mai puternic și mai bine dezvoltat în continuare. Și vreau să termin pe o notă, dacă ați mai avut ceva, spune vreun mesaj pentru telespectatori. Eu vreau să termin cu o postare a unui doctor care zice că, dragii mei, nu e de glumă, situația e gravă și dacă nu ne vom mobiliza și să înțelegem, să acceptăm și să urmărim instrucțiunile medicilor, informația pe care o primim și să fim ascultători la tot ceea ce ni se spune, este o minciună sau un adevăr pe jumătate scos costă prea scump astăzi. Nu avem medici de pus în carantină și nici loc în spitale pentru toată țara. Să ne înarmăm cu răbdare și să rezistăm acasă, în izolare. Mai bine așa decât în reanimare și să ne spălăm pe mâini, să punem mască, să ne gândim de 10 ori înainte să ieșim din casă, să nu mințim atunci când suntem întrebați dacă am venit din zonele de risc sau nu am venit din zonele de risc, să lucrăm să stăm acasă pentru că zi de zi medicii lucrează. Eu cred că mesajele care le-am dat astăzi sunt foarte importante pentru dumneavoastră, dragi telespectatori, să fim sănătoși și să ne întâlnim în afara acestor 60 de zile și să spunem că totul a trecut cu bine. Mulțumesc tare mult! La revedere! Vă mulțumesc!